Bună ziua, prieteni! Bine v-am regăsit la rubrica Viețile Sfinților. Astăzi vom vorbi despre viața Sfântului Proroc Daniel. Prorocul Daniel este cinstit pe 17 decembrie. Sfântul Proroc Daniel s-a născut în seminția lui Iuda, seminție împărătească. A trăit cu 460 de ani înainte de Hristos. Când Ierusalimul a fost cucerit de împăratul babilonean Nabucodonosor, Daniel și tinerii Anania, Azaria și Misail au fost luați robi. Datorită înțelepciunii sale, Daniel este chemat de către Nabucodonosor la palatul său împreună cu cei trei tineri. Refuză să se hrănească din bucatele împăratului și îi descoperă acestuia ca printr-o altă hrană, doar semințe și apă, se pot arăta mai frumoși la chip decât cei ce se hrăneau din masa împăratului. A tâlcuit visele lui Nabucodonosor, vise pe care niciun vrăjitor de la palatul acestuia nu a reușit să le explice. Pentru că nu s-au închinat unei statui a împăratului, cei trei tineri au fost aruncați într-un cuptor încins. Datorită credinței lor, Dumnezeu va preface focul în rouă. Motivul pentru care nu a fost aruncat și Daniel a fost acela că el primise numele de Baltazar din Asafanez, conducătorul eunucilor de la panatul lui Nabucodonosor, iar babilonienii numele acesta, iar la babilonieni numele acesta era de o mare cinste, căci era nume de Dumnezeu. Refuză să se închine idolilor și este aruncat într-o groapă cu lei. În vremea împăratului Darie, din care va ieși nevătămat. În urma acestei minuni, împăratul Darie a scris la toate popoarele, pacea voastră să se înmulțească. De mine s-a dat aceasta poruncă în tot pământul împărăției mele, ca fiecare să se cutremure și să se teamă de Dumnezeul lui Daniel, pentru că acela este Dumnezeul cel viu, care este în veci și împărăția lui nu se va strica și stăpânirea lui îndelung stăpânește, sprijinește și izbăvește. Apoi face semne și minuni în cer și pe pământ, căci a izbăvit pe Daniel din gurile leilor. Mai târziu va fi aruncat pentru a doua oară într-o groapă cu lei din cauza credinței în Dumnezeul cel viu, dar și de această dată va ieși nevătămat. Când împăratul Cirus le-a permis evreilor să se întoarcă în țara lor de origine, Daniel a rămas în continuare cu persoanele care nu s-au mai întors. Astfel, Daniel devine ocrotitorul celor care au emigrat sau fost duși în exil. Daniel și cei trei tineri au murit în vremea împăratului Atic. Din Sinaxar aflăm că la învierea lui Hristos s-au înviat și aceștia și s-au arătat multora. Sfinții părinți au rânduit ca pomenirea lor să fie făcută cu 7 zile înainte de nașterea Mântuitorului, pe motiv că aceștia erau din seminția Iudei, din care și Mântuitorul nostru își trage neamul după trup. Daniel înseamnă în evreiește Dumnezeu este judecătorul meu. Sfântul proroc Daniel se numără între cei 4 mari proroci ai Vechiului Testament, împreună cu sfinții Isaia, Ieremia și Ezechiel. Scuzați. Luminându-se cu Duhul, inima ta cea curată, vas de prorocie te-a făcut, că ai văzut cele ce erau departe, ca și cum ar fi fost de față, și pe lei i-ai îmblânzit, fiind aruncat în groapa lor. Pentru aceasta, pe tine te cinstim, prorocule fericite Daniel. Troparul Sfântului Proroc Daniel și al Sfinților trei tineri, Anania, Azaria și Misail. Mari sunt faptele credinței, că în mijlocul izvorului văpăi ca într-o apă de odihnă, sfinții trei tineri s-au bucurat și prorocul Daniel, păstor leilor ca unor oi s-a arătat. Pentru rugăciunile lor, Hristoase Dumnezeule, miluiește-ne pe noi! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu,
pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem, să ne reauzim cu bine și sănătate și la alte filmări.